Bună ziua, dragii mei! Bine ați revenit în lumea preparatelor delicioase și sănătoase, unde împreună vom găti rețete cu carne de curcan de la Peneș Curcanul. Astăzi vă voi arăta cum puteți pregăti acasă pulpă inferioară de curcan împănată cu usturoi și gătită în bere la cuptor. Urmăriți-mă în continuare să vedeți cât de ușor se prepară. Pentru a pregăti această rețetă vom avea nevoie de o pulpă inferioară de curcan cu os și piele de la Peneș Curcanul, 6 căței de usturoi, 2 lingurițe de cimbrișor, 2 linguri ulei de măsline, sucul de la jumătate de lămâie, 500 ml bere, sare și piper. Începem cu împănarea pulpei inferioare de curcan. Cu ajutorul unui cuțit, creăm 6 buzunărașe în pulpa de curcan, iar în fiecare introducem câte un cățel de usturoi. Ungem pulpa inferioară de curcan cu ulei de măsline. Iar deasupra presărăm cimbrișorul. O condimentăm cu sare și piper după gust și o stropim cu sucul de lămâie. O lăsăm să stea la marinat minim 2 ore pentru ca aromele să se pătrundă bine în carne. După ce a stat la marinat, transferăm pulpa inferioară de curcan într-o tavă și adăugăm berea. Acoperim tava cu folie de aluminiu și o introducem în cuptorul preîncălzit la 200 de grade Celsius pentru o oră. După 45 de minute, înlăturăm folia de aluminiu și mai lăsăm tava în cuptor pentru încă 15 minute. Pulpa inferioară de curcan împănată cu usturoi și gătită în bere la cuptor este gata. O puteți servi alături de cartofi natur, turnând peste aceasta sosul de bere format în urma gătirii. Aceasta a fost rețeta pentru pulpă inferioară de curcan împănată cu usturoi și gătită în bere la cuptor. Scrie-ne părerea ta în secțiunea de comentarii, iar dacă vrei să vezi mai multe rețete cu carne de curcan, abonează-te la canalul nostru. Ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă Peneș Curcanul.